right now. What? Fac chiar acum. Bună toată lumea, astăzi ne jucăm jailbreak și e 1v1 despre cine, dacă vine poliția și îți trebuie 10.000 de bani și da, let's go. Hello, please. Și prietenul meu i-a zis în mine. Yes. Poate intră pe mine, nu știu. Ce, of course, bro, intră pe mine. 100% bro, intră pe mine. Ok, am spawnat. Ok. Merg în sus să fac escape. Ăsta e prietenul meu, Giansina, frumosul. Da. Ăsta. Haide. Ce e sunetul ăsta? Nu știu, lupune. Bă, Da. Du Beckenul, Du Beckenul, plan de repriză. eu merg pe carul meu, fără tine, papa. Vrei să vii cu mine? Ok. Ok. Deci tu doar mai împingi. Mulțumesc pentru boost. Deci eu nu sunt așa de bun și... Am văzut un flying police officer. Bravo. No! Eu nu sunt așa de bun și... Este una aici! Oh my god! Eu nu sunt așa de bun. Oh my god, e poliț! Fugi! Cristi, am mai făcut drift în el! Oh, nu. Rarem! Ui! Oh, nu. Ankles. Oh my god, Am mai ați mers la văzut? rem. Psych! Asta e ankle breaks. 100%. Clean headshot. Obligat. Mi-am plecat. I-am fugit. Și dacă voi nu știți, oameni buni, eu sunt român. Nu e după mine, că nu văd nimic. E după mine. Chiar m-am văzut flying helicopter. Dacă e donut, ai acolo, banana și donut sap. Am 3000 de bani cât începe. Merg acolo, 4.000. Când ai trecut? Mie mă trebuie 10.000 pentru tagging-ul ăsta. Ceea ce durează 10 milioane, trilioane de ani. Da, continuu. Încă fac. Oh my god, Cristian, cum ai venit? Tu ai venit nu știu cum. Și acum face Reni. Urăsc când vine Reni și îmi vine naiba. Hai la donut sap. Eu sunt la donut sap. Asta era în spatele tău, Lucas. Asta nu e donut, aici. Nu am vrut să fac name reveal. Ce? E cineva înăuntru. Am pus. Help me. El fure tot. Dar eu fac challenge, Crista, nu mai mă împingi. Haide. Nu merge. Yes, dar nu am primit 5.000. Nu! Urăști pe toată lumea. Acum urăști. Ok, unde mergem? Așteaptă-mă! Ok, vin, da, nu urăști. Bună. Haide. Dacă vrei să crasăm, poți mori, aștept. Ok, haide. Nu vreau să mor azi. Eu am văzut un poliț officer după noi, fix în spatele nostru. Și apoi am făcut flip. Așa. Facem niște blocate aici. Da. Asta e plan pentru video. Ar video. My video. Yes, you are video. Not yours. You're not rich enough to afford a video. What do you mean? You have 0 bani. Ai 0 bani. Ba nu. Bă, da. Nu trebuie să sară foarte mașina ta? Nu. Da. Ok, papa. Rampă! Bravo, Lucas, bravo. You land. Da, am făcut clean land. Da, foarte clean. Foarte clean că eu merg la baie. Ok, pa. Deci eu sunt singur acum, da? Prietenul meu a mers la baie, deșteptul te cacă pe el.
Și nu mă întrebați nimic despre aia. Uite, bang. Dar eu nu știu cum fac robbery. Nu! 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 Oameni, baba, noi am murit. Cum am murit noi de la aia? Cum? Baba, oameni, mai fac alt video, parte 2, dacă vreți. 100 de 10 like și fac parte 2. Baba.